Bună seara, domnul. Nu pot veni mâine la școală pentru că mi-a picat astăzi iapa pe scări și șoro piciorul. Eu nu pot să vin mâine la școală că da Nicki Minaj mâna cu Trump. Domnul, eu n-am venit la școală că mă cert aici cu o vecină de 2 zile. Alo! Ce faci, mă? N-ai venit să-mi tai lemnile? Alo! Domnul, eu nu pot să vin mâine la școală că m-au închis arabii în și acum fac petrecere. Domnul, eu nu pot să vin mâine la școală că sunt la grătar cu arabii care au furat-o pe Daria. Hai cu ciupercile, mamă! Domnul diriginte, eu nu pot veni mâine la școală că m-au luat extraterestri. Eu nu pot să vin mâine la școală că m-au furat indienii. Păi perfect atunci, copilașii mei. Cred că mâine vom sta cu toți acasă. Nu de alta, dar și cățelușul meu ar vrea să iasă la plimbare. Bună seara, domnule diriginte, nici eu nu pot să vin mâine la școală că găina mea face party. Nu pot veni mâine la școală că m-a închis mama în beci. Mami, lasă-mă să ies afară! Domnul, eu nu pot să vin mâine că m-au furat mascații și trebuie să le dau datoria. Vă dau mâine, vă!